bun. Good morning for those that woke up a bit earlier. Good afternoon or good day to those who are just waking up now. E a patra zi și e normal să avem diferențele astea. It's the fourth day of the festival and it's normal to have some kind of jet lag. Time difference. A fost o zi plină ieri, We had a very full day yesterday cu evenimente diferite și în mai multe locații. with different events in different locations. Începând cu conferințele Babel, întâlnirile Babel din foaier ieri dimineața. Starting with the Babel conferences, meetings here in the foyer, Workshop sus, workshop upstairs, repetiții în ambele săli. rehearsals in both venues. La 4 am avut o lansare de carte in memoria Florica Echim aici în foaier. In the afternoon, we had a book launch dedicated to theater critic Florica Ichim. La 5 am avut spectacol Beckett în sala studio. A Beckett performance at 5 o'clock in the studio. La 6 am avut o lansare de carte în foaierul cinematografului Independența. At 6 o'clock yesterday, another book launch at the Independenza Cinema, Urmat de o proiecție de film followed by a film la screening orele 19, at 7. în care să vorbim acum. That we will- Ce autorul, realizatorul. We will talk about the author is here. Așa, și la Casa Sindicatelor, spectacolul care trebuia să aibă loc pe explanada de acolo, pe Piața Mihai Viteazu. And at the Syndicates Hall, the performance that was supposed to happen in downtown, L-am mutat în interior, în Casa Sindicatelor, we performed it indoors de frică de ploaie. for fear of rain, Ca să fim siguri că to acolo make unde sure. plouă. Nu poate că plouă în Casa Sindicatelor. Although it's raining in the Syndicates Hall as well. But Din păcate, la orele 21:30 trebuia să avem compania Centrici Dadaru din Italia, din Milano. sadly, in the evening at 9:30, Cecici Dadaro company from Italy was supposed to perform, Dar, din nefericire, au rămas în pană cu mașina. but unfortunately they had trouble with their car În Slovenia undeva și putea fi reparată doar astăzi. in Slovenia. So their car broke down somewhere along the way in Slovenia, and the car could only be fixed today. And Pentru că au prins sâmbătă și duminică la mijloc. it was the weekend, and they couldn't show up. De comun acord am renunțat la ideea de a veni ei la noi. We jointly agreed not to have them anymore, O să avem la anul. but they will come next year for sure. Le mulțumesc companiei, celor din compania Nights of Stage din Adrar, din Algeria, I want to thank the theater company from Algeria care s-au mulat imediat pe program și au făcut un concert în locul companiei italiene. that performed the concert last night instead of the Italian company. Și ceea ce a fost minunat, Which was really wonderful. e că l-am ținut tot în interior, tot de frică de ploaie. We performed it indoors as well for fear of rain also. Nu țineam neapărat să justific lucrurile astea, dar am avut destule reclamații. I'm mentioning all these things because perhaps some people Pentru were că wondering. vremea nu prea ține cu noi și e foarte schimbătoare. Why all the changes, but the weather is capricious and we need to be mindful of that. Degeaba consultăm noi aplicațiile de telefon sau că se schimbă de la o oră la alta. The weather apps are unreliable. The weather changes. Așa s-a întâmplat și sâmbătă seara, de-aia am hotărât să mutăm performance-ul celor de la Barbarossa, să mutăm în interior la Clubul Fior. That's what happened Saturday night as well. That's why we decided to relocate the Barbarossa
performance from downtown to the Fjord Club. Comunicarea se face prin paginile, prin site, prin paginile de Facebook și Instagram ale teatrului. We are communicating all these inherent changes on the social media pages of the theatre, Instagram, Facebook, and so on. Sau direct prin voluntarii noștri care stau acolo și anunță lumea. And obviously through our generous volunteers that are that are working with the groups and our guests. Bun. Să trecem la povestea zilei de ieri și să începem cu domnul Tudor Chirilă, pe care îl avem aici. Am avut o proiecție de film. About yesterday's schedule, let's start with film screening we had at Cinema Independența. Mr. Tudor Chirilă, the author of the film, is here with us. Și îl rog să ne spună câteva From the National Television of Romania, TVR. Și? Îl rog să ne spună. And we give the floor to you. Motivul pentru care documentarul meu de lung metraj, artistic, experimental, a fost prezent în acest festival este acela că, înainte de pandemie, am filmat o parte din el aici. The reason my feature documentary, experimental documentary, was screened in this festival is because I started shooting it 2 years ago before the pandemic started here in Târgoviște. Într-un spațiu extrem de interesant, care văd că aici în atenție, îmi pare rău pentru asta. In a particular venue that I see is no longer centerfold, let's say, sadly. A fost o acțiune plimbată care a început în București. Partea întâi a fost filmată în București, se dă deja pe post. Asta a fost partea a doua, Europa, care încă așteaptă să fie difuzată, probabil la toamnă, odată cu deschiderea TVR Cultural, cu relansarea postului TVR Cultural. The first part of the documentary was already screened at TVR, and this is the second part dedicated to Europe, and it will be broadcast on TVR Cultural. Pandemia a întârziat 2 ani. The pandemic obviously delayed the production of this film and its broadcasting, as with everything Totul era else. simplu. Grupul de la Infinitesimal, o revistă de cultură foarte spectaculoasă, să zicem de avantgardă, să zicem cum doriți dumneavoastră, a scris o lozincă din neon pe care scria "Lumea e bine făcută", o aserțiune. Și în jurul ei și-au construit tot felul de evenimente. A fost o acțiune multimedia. Tot felul de evenimente, muzică, poezie, de multe ori împreună, cărți, artă plastică, de toate. There was an event organized by Infinitesimal, which is a cultural magazine, with a cluster of events around a neon sign that said, "The world is well built." And there were all sorts of events such as multimedia installations and so forth. Proiecții, da. Projections and Tot felul. all sorts of events. Eu i-am însoțit peste tot cu aparatul meu de filmat, am filmat eu. I followed this cluster of events everywhere with my camera. Și pe puzderia de indivizi pe care am întâlnit în cale, eu i-am întrebat: lumea e într-adevăr bine făcută? And I asked everyone, is the world well built? Really? Indeed. Really well made? Is it? Și am montat răspunsurile unei sumedeni de intervievați, 2 dintre ei fiind prieteni ai festivalului. And Și membrii staff de aici. I edited all the answers together in this documentary film, and 2 of the people that I interviewed are here in the festival. Cred că ideea documentarului meu este aceea că nu se știe dacă lumea e bine făcută sau e. The idea of my documentary perhaps is that we don't know if the world is well built or not. Da, merită să întreb. But it's a question worth asking. Thank you. Thank you. Sunt eficace. Mulțumim. Intenționat am menționat evenimentul de la orele 20:30 de aici, de la Teatru. On purpose earlier, I did not mention the performance that happened here in the theater at 8:30 last night. Nu pentru a surprinde pe cineva.
not to surprise anyone, but precum au surprins ei aseară publicul festivalului. in the way that they surprised the audience of the festival last night. Este vorba de compania Creative Group din Daejean. We're obviously talking about creative group from Company, from Daejean, Evident despre spectacolul pe care l-ați văzut aseară. and the performance they showed us last night. Cum spuneam și ieri în deschiderea spectacolului, As I was saying yesterday in the opening of the show, ne leagă foarte multe lucruri de Daejean we are connected in many ways to Daejean, și cred că este timpul să ne înfrățim. and I think it's time for a brotherhood. What do you think? Thank you, brother. Mulțumesc, frate! Okay. Lângă mine este președintele Asociației Teatrelor din Daejean. Next to me is the president of the Theatre Association in Daejean. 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 Yes. Da, am greșit un pic, am sărit calul când am spus că e o comunitate cu o populație de 3 milioane, cum ar fi a Bucureștiului. I was a bit mistaken last night when I said that the population of Daejean is similar to that of Bucharest, around 3 million people. Pentru că de la fața locului așa arată. Because being there, that's how it looks. Are 1,5 milion. It's only 1.5 million. Și au undeva la peste 30 de teatre independente. And they have somewhere around 30 independent theatres. Am să-i dau cuvântul, I will give the floor, nu înainte de a remarca și de a saluta prezența lui Jungu Son, but not before saying hello to Jumbu Son, who's here with us, care este președintele Asociației Teatrelor din Coreea. the president of the Association of Theatres in Korea. Adică his boss. I mean, his boss. That's true. Yeah. Șeful. My boss. My boss. Okay. Good morning, Trigobashite, and good morning, Fest. We are from South Korea, and I'm very happy to hear. I want to introduce my members. Actually, not my members, second members. Bună dimineața! Suntem din Coreea de Sud. Suntem foarte bucuroși să fim aici și aș vrea să vă prezint membrii echipei noastre. Okay. Mr. is the director of the show. Regizorul spectacolului, Our choreographer, Daejean. coregraful spectacolului, Main actress, Lee, actrița principală and main actor, Song Ba. și actorul principal. I'm not sure about our shows because our show has a lot of language, especially Korean. Știu că spectacolul nostru a avut foarte mult text. When I saw the after tango, there are little language than our shows. Și când am văzut spectacolul de cu o seară înainte, care era mai curând un spectacol de limbaj corporal cu tango, So I think maybe many people understand what the production was. mi-am imaginat că mult mai mulți oameni au înțeles universalitatea limbajului corporal și mi-a fost un pic teamă legat de spectacolul nostru de aseară. Actually, I was very how can I express? I was very worried about the production because of a lot of Korean languages. Mi-a fost teamă un pic de felul în care publicul o să răspundă la spectacolul de aseară, pentru că era în limba coreeană și era foarte mult text. But I thought, as you guys know, the theme of this Barber Fest is the language, I think. So, Dar tema acestui festival, acestei ediții a festivalului Babel, este limbaj. so I think that, oh, good. Maybe we can show Korean language beautifully. Și așa că v-am arătat limba coreeană în festivalul Babel. But I'm not sure whether we show the beautiful language to you guys or not. Am vrut să vă arătăm, de fapt, frumusețea limbii coreene. So
cu care publicul românesc este foarte obișnuit. with which the Romanian public is very used to. Datorită serialelor și telenovelelor care există și pe posturile naționale și pe Which is not even a joke because we have many Korean shows broadcast on TV in Romania and they're very popular. Cunosc o grămadă de copii sau adolescenți sau undeva la vârstă de 20 de ani care vorbesc coreeană. I actually know a lot of teenagers or very young people in their 20s maybe that kind of start to speak Korean just from consuming Korean culture and language. Și să nu uităm de K-pop. Obviously K-pop is very popular in Romania as well. La televiziunea TVR, televiziunea națională, când s-a scos un serial corean foarte popular, spectatorii au protestat și au forțat administrația să-l bage din nou. There's an interesting story about the national television in Romania. They were broadcasting this very popular Korean show, and at a certain historical show, and at a certain point they stopped the broadcast for reasons TV that series it was. It's a TV series, yes. And the audience protested, so the leadership of the television had to bring the show back again because TV people series, wanted yes. to see it. Yes. Okay. Especially I So want don't worry about it. Nu vă faceți griji de limbă. especially I want to thanks to Liviu because he invited us to here. Vreau să-i mulțumesc în special lui Liviu că ne-a invitat aici, în acest festival. He will present two shows for our festival this September. O să prezinte două spectacole în Coreea la festivalul nostru. So, Eu sunt linkul, practic, dintre festivalul din Coreea și Teatrul Tony Bulandra. I am the liaison between the festival in Korea and the Tony Bulandra Theatre. Indeed. Deci festivalul e invitat So the festival is invited? nu. Pe ei a invitat festivalul, nu eu. So the festival invited you, not the not the Liviu. Maybe he's a reprezint festivalul team. acum aici. But he obviously represents the festival. Și Teatrul Tony Bulandra merge acolo. And it's going to be the Tony Bulandra Theatre that is going to Korea, not Liviu himself. They just provide none.